Am revenit. Cele mai importante știri economice ale zilei le vom afla chiar acum de la colega noastră Adriana Nedelea, realizator Profit News. Bună dimineața, Adriana! Salutare, bună dimineața, bun găsit tuturor! Bine v-am regăsit! Ce vedem astăzi? Eu nu știu, sper să terminăm odată cu criza asta politică. Nu o spunem noi, o spun oamenii de afaceri care atrag atenția și fac un apel către toată clasa politică. Oameni buni, poate fi în pericol PNRR dacă nu vă așezați toți la masă, dacă nu avem un guvern stabil, dacă nu stabilim un calendar de reforme pentru a începe cu adevărat investițiile prin PNRR. Altfel, riscăm foarte mult. Deci banii pe care noi ne-am lăudat că i-am obținut, îi putem pierde. De asta se tem ei. Și ce se mai întâmplă altceva? Nefiind nimic asumat și pare să că nu ne mai interesează banii din PNRR pentru că noi avem alte priorități. Urmărim ce se întâmplă, firește, și pe scena politică. Știm că au fost ieri discuții, nu s-au înțeles cei de la PNL cu PSD și cu USR separat. Acum există șanse, da, nu? Asta încercăm să ne dumirim, pentru că a fost o întâlnire aseară la Cotroceni între președinte și premierul desemnat și președintele PNL, adică Nicolae Ciucă și Florin Cîțu, și înțeleg că s-ar fi flexibilizat un pic mandatul PNL. Asta înseamnă că fie USR, hai înapoi la guvernare, fie PSD, cum ar fi să guvernați și voi alături de noi? Dar noi ți-am furat o știre economică. Vrei să vezi? Da, vă ascult. Atenție!